Salut, bine v-am găsit la un nou tutorial. Acum reacția voastră va fi: dude, în sfârșit faci un tutorial. Da, pentru că nu am avut timp liber. Bine, am avut puțin timp liber, am făcut câteva creații, dar nu asta e ideea, n-am avut timp să fac un tutorial. Scuzați că n-am mai făcut tutoriale, dar am avut o problemă cu calculatorul, am reinstalat Windows-ul, nu am mai avut programele, le-am căutat, le-am luat și I'm back. Astăzi vom face un remake la un logo, să zicem așa. Ați văzut tutorial de logo, eu voi face un remake, pentru că acum știu mai multe cum se face acel logo, lucruri mai simple. Să trecem la treabă. Același 600x600, cum îmi place mie să fac întâi logo-ul. Așa. Acum vom lua elipsul pe black, ținem shift-ul și trăgând cercul. Acum Ctrl-J, Ctrl-T, cu cât alt și shift apăsat, micșorăm. Apăsăm Ctrl și dăm click pe această imagine de aici. Acum la asta îl dăm Rasterize Layer și trebuie să stați așa. Mergem la Lasso Tool, click dreapta, Layer Via Cut. Și nu o să mai avem stratul, să zicem așa. Așa, acum o problemă, l-am făcut prea mic. Se poate rezolva cu Ctrl-J, nu aici. La Ctrl-J, Ctrl-T și se poate mări sau Ctrl-J, Ctrl-T se poate micșora, depinde cum vreți. Două modalități. Am eu arată bine așa. După ce ați terminat, click dreapta, convert și Rasterize Layer. De asta nu mai avem nevoie. Așa, acum luăm Pen Tool. Mi se pare că am zis un tutorial cum se face Pen Tool-ul, ca să nu aibă curburi, de exemplu, dacă faci asta și atunci se ducă drept, el face o curbă. Chiar cel precedent mi se pare că am zis. Dacă nu, voi face un tutorial acum. Deci, luăm acest Pen Tool, facem o formă și pentru a nu mai avea acea curbură ca acum, convert Point Tool. Cred că am zis bine. Da, convert-o-i pentru point tool, așa. Și din nou la pen tool și facem ceva de like this și unim punctul. Așa. Click dreapta, fill path, color, ok. Dacă nu aveți selectat negru sau ce culoare ați folosit, selectați-o. Eu aveam deja selectată, nu știu de unde. Delete path, click Ctrl-J, Ctrl-T, flip horizontal și flip vertical. Dăm apply, am dat pe move tool de asta, face așa. Hai. Să găsesc poziția lui. Cred că așa e bine. Acum cu celălalt. Cel din spate. O culoare mai deschisă, un fel de gri, ca să vedem în spate. Tot ellipse tool, Ctrl, oh, fuck it. Scuzați, am apăsat alt și când e pe
Asta și a culoare singure, vedeți? În spate. Acum, simplu. În loc să fac această culoare, convert. Ce urăsc eu când sunt acestea așa? Restaurant layer. Să facem o altă culoare. De exemplu, eu voi folosi un violet. Nu știu, îmi place mai mult violetul. Cum arată, mă refer, știți? Așa. Pentru că pot să-i fac următoarea chestie. Inner shadow. Distance 0. Size mai mare. Ok. New layer. Nu dăm create, nu dăm create clipping mask, n-am nevoie. Un brush mai mic. Mai mare o leacă. 250 cred că va ajunge brașul. Da, e bun, 250. Dreapta. Așa. Cum color dodge sau screen. Depinde. Cred că screen de mai bine. No, e screen. Ca să fie pe color dodge, cred că trebuie să folosești culoarea lui. Și cred că asta e folosi. Ia. Color touch. Da, culoarea lui trebuie să o folosiți. Vă dau un fel de roz. Da, asta puteți rezolva din image, hue saturation și schimbați puțin culoarea, chiar și vizibilitatea. Cum vreți, eu mai dau puțin screen. Dar cu alb. Scuzați-l puțin aici. Putem da și pe overlay, eh? Overlay sau soft light. Looks good. Mi se pare mie. Așa, new layer. Mai dăm unul pe screen. Scuzați că sunt plictisitor. Așa cere tutorialul. Faci un punct de lumină, știi? Știți? New layer. Acum dăm create clipping mask. Și cu elips facem o lumină, nu știu. Convert. Oh, și la ce dracu fac? La asta. Așa. Nu știu de ce nu merge. What the fuck? Ah. Când aveți un layer style, nu o să vă meargă clipping mask-ul. Am aflat și eu mai încoace. Nu știu de ce la unele tutoriale nu merge clipping mask-ul. De băi, layer style-ul jos, mi-au zis unii. Nu știam. Mersi că mi-a zis. Mai învață lumea pe parcurs ce trebuie să facem. Acum cât lăj astea două, nu mai avem nevoie. Le păstrăm ca să le avem convert. Rasterize. Color overlay. Și cred că voi face felul următor. Nu, de fapt, negru. Negru, negru. Oare să vedeți de ce. Dăm un gradient overlay. Dar dacă dau un gradient, nu mai dau color. Ce prost asta. Și dăm. Cred că lăs așa. Sau. Ce ziceți voi? Să folosesc un radial pe invert. Așa, un invert, reverse. Reverse și îi dau. Nu, nu merge. Ce naiba? Angle, nu. Reflected. Da, reflected. Aleluia, ce am găsit-o. Așa, pe reflected aveți diferite stiluri cum să faceți lumina. Eu pot să o folosesc cam așa, așa. Na. E numai acelea. Nu pot să-i dau un scale mai mic și să pun mai la. Așa. Și pot să. Lăsați așa. Și dacă vreți să schimbați puțin culoarea, dați un puțin mai închis aici și
Și negrul puțin mai deschis. Așa. Cum totuși nu arată așa destul de bine, pentru că trebuie să avem un fel de umbră. Apucați din nou brașul și dă luăm un negru. Acum nu contează că este în exterior, o să vedeți ce voi face. Așa. Voi lua un razor de cu brașul să fie nefederuit. Haide. Și dau pe margine. Mi se pare o modalitate mai simplă decât să fac un clipping mask la... Adică era mai simplu să faci un clipping mask la cea din spate, dar deasupra nu mai vedeai nimic, nu se vedea nimic, știi? Oh, scuzați. Trec ca bouă peste astea. Așa. Sper că n-a dat nimic. Bun. Las. Așa mai închis pe normal. După aceea cătrulejul și dau pe overlay. Pe overlay. Ca să... Ca după aceea să facem... o umbră la logo-ul nostru. Mă refer o umbră la... mai mult la asta, vrea meu. La asta pot să șterg umbra, cred. Oricum. No distance. Size-ul să fie mai... sau... puțin distance. Ce are? Size-ul puțin mai mare. Și vizibilitatea mai mică. Să avem puțin de umbră. Bun, arată bine. Greu, zic, nu? De ce ziceți? Lăsați-mi un comentariu să vedem ce părere aveți. Nu, niciun, încă nimic. Mai adăugăm... Da, parcă te-am dat aici. Mai adăugăm puține puncte de lumină, să zicem. Cred că îi voi da un fel de... Lighten. Voi ce ziceți? Lighten. Arată bine cu lighten-ul. Dar pot să fac felul următor, să văd care dă mai bine. Hue saturation. Asta e pentru toată gama. Pot să văd care dă mai bine din toate culorile. Și presupun că ăsta e the best of the best. Așa, acum la... Da, ăsta. Luăm din nou ăsta, braștul, schimbăm pe negru, dăm pe aici clipping mask-ul vieții, nu o să meargă, convert, așa, vedeți, trebuie să dați convert, sunteți obligați. Fuck. Așa. Bun. Și pe centru, încă un layer mai mic la brush. Bun. Hai, mă. Și încă o dată un creative primesc, veți vedea de ce, un brush mai mare. Și voi face un fel de lumină mai mare, așa. Să strălucească puțin. Și acum începem cu gradienturile. Ca de obicei, gradienturile mele. Dar nu voi folosi decât două, deoarece nu am suficientă umbră ca să le folosesc pe toate. Și când voi da gradientul alb-negru, vă face o luminozitate wow și ne rupe la ochi. Și l-am dat pe soft light chiar, ca să nu avem probleme cu vederea. Vedeți ce luminos e partea asta. Brightness. Dă-i toată brightness. Așa. Zic că arată bine. Nu știu ce părere aveți voi. O să vedem. Așa. Ia să vedem ce mai punem. Da. Curves. Nu știu, întotdeauna mi-a plăcut curves-ul pe blue. Dar nu, asta încearcă să fac o curbă, să... nu-mi place.
utilizez. Nu-mi place cea curbă. Da, nu-i văd rostul. Acum ce mai punem? Cred că voi da un color balance să fac o culoare mai frumoasă aici. Voi puteți să lăsați așa culoarea. Depinde ce culoare ați ales. Cred că ați ales ca și mine prima dată. Eu ce am ales la prima dată? Mov. Acum te faceți să vedeți și voi hue saturation și îl faceți portocaliu. Așa, nu venea în gând. Ce culoare e. Așa, new layer, image, play image, ați văzut, m-am făcut eu. Deselectăm toate layerile. Așa. Bun. Să vedem dacă are ceva umbre. Așa fac eu când... În fine. Nu, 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 cât ce fac. Bring options, drop shadow, distance 0 și dăm scale plus vizibilitate mai mică. Să avem o umbră. Contrast, nu, vibrance și aici vibrance-ul mai mare. Așa. Play image și se fini le logo partea întâi. Acum, new file, new 1280 pe 720, parcă așa era dimensiunea de HD, cred. Luăm logo-ul, punem aici frumos, în mijloc. Facem un gradient, nu, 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 center, pardon. Center, parcă n-aș ști engleză, lol. Așa. Și facem în felul următor. Dar scuzați. Și nu faceți acesta negru complet, faceți un gri și albul nu-l faceți alb, vă recomand. Un fel de gri. De la gri la gri, știți? De la black la black. Eu sunt un pic rasist, asta nu-i problema. Așa. Și dacă nu vă place cum arată culoarea, faceți altfel. Eu voi face un 800 braș aici. Câte 2 puncte. Du-te, fuck it, you. You bastard. Așa. Bun, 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 bun. Și vom face punctele de black. Să pun că așa. Doar puțin de el. 3. Se vede că 3. Se vede că 3. Lăsăm așa. Acum, new layer deasupra, dăm screen acesta și facem 600 braj, așa, de două ori chiar, să-i dăm ceva luminozitate, glow, bun, bun, bun. Deci fac un layer, așa. Selectăm. Ne centrăm puțin. Cred că arată bine așa. New layer. Ce să mai facem? Facem un rectangle tool. Black. Fill. Black. Convert. Așa. Nu știu dacă arată bine cu asta. Nu arată bine. Dăm cât îl j la ăsta, cât îl t îl micșorăm. Black and white. Dreapta cu... Create clipping mask. Așa. Și le avem aici. Acum,
Layerul deasupra. Așa, acum. Va face un text. Am făcut ca prostul centratul, dar am pus un text. LOL. Nu? Loser. Omega. Fără create, create clipping mask. LOL. De ce îmi dă create? Așa. Cred că voi lăsa basic title font. Îmi place cum arată. Am prin setări puțin și fac mai lung. Arată bine. Da, îl voi păstra pe acesta eu. Omega. Logo remake. Ca să-i dăm un nume mai frumos. The Logo Remake. Și punem de desubt. Încă puțin. Încă. Încă. Așa. Să vedem dacă e bine. Da, e bine. Omega, The Logo Remake. Nu știu, să-mi ziceți în comentarii ce părere aveți de logo-ul meu, Omega. Presupun că arată bine. Nu știu, presupun doar. Nu știu și părerea voastră. Voi șterge aceste două lere pentru că sunt bei asshole și nu le-am făcut cum trebuie. Și dăm aici. Ah, fuck. Remake, restore din dat, convert și acum rasterize player. Așa, bun, bun, bun. Hai mai sus. Așa. Și încă un black and white, black and white. Era o melodie black and white. Să vedem. Puțin mai. Bun, bun, gata. Deci, nu prea îmi place background-ul, nu știu ce ziceți voi, mi place background-ul. Putem rezolva asta. Cu o culoare chiar. Ceva care să nu deranjeze. Prea luminos. Prea. Nu știu. Cred că voi lăsa așa și. Ah, bun, așa zic eu. Să nu fac un background nou, că mă plictisesc dacă fac unul nou. Așa, acum să punem și logo ceva, nu? Zic și eu. Al meu logo, chiar. Scuzeți că e cam lung tutorialul, dar măcar învățați cum să faceți un logo. Și mai ușurăm opacitatea. Așa. Cam atât. Sper că v-a plăcut tutorialul de astăzi. Am încercat pe cât posibil să scurtez și să vă dau părți cât mai bune ale tutorialului, să știți cum se face mai bine logo-ul. Zic că e un remake reușit. Încă o dată lăsați-mi părerile voastre în comentarii. Nu uitați like, subscribe ca să vedeți la multe tutoriale, un share la toți, un share adică la cei care vor să învețe Photoshop, că nu știu dacă ceilalți vor să vadă așa ceva. Da, eu sunt Frizz mai până data viitoare, mai bine, pa!